Voi face o comparație a acestor două ceasuri. În primul rând, diferența majoră a acestor două modele este prețul. Deci acest model este mult mai scump decât acesta. Chiar dublu este prețul. Pe urmă ar fi materialele ale acestor două ceasuri. Aici avem un bezel care este făcut din carbon. Bezelul acesta este făcut din plastic, din rășină, un plastic foarte dur. Posesorii acestui model s-au plâns că bezelul, în ciuda faptului că este din carbon, l-au rupt, deci în urma unui impact sau alt tip de accident, cădere, etc. Ceea ce îl face pe acesta să fie mult mai rezistent, chiar indestructibil după mine, față de acest model. Pe urmă avem spatele acestui model, deci capacul din spate este tot din carbon. Bineînțeles că dedesubt la acest capac mai este încă un capac din oțel care protejează ceasul. Acest model are doar un capac din oțel în spate. Curelele acestor două ceasuri sunt similare, sunt aproape la fel. Doar diferența ar fi că aici catarama este dintr-un plastic cauciucat, iar aceasta este din oțel. Pe urmă ar fi materialul geamului al acestor două modele. Deci, în primul rând, geamul acestui model este din safir, față de acesta care este din cristal mineral. Ce acesta câștigă prin faptul că un geam de safir este mult mai rezistent la zgârieturi și la impacturi față de un cristal mineral care este mult mai slab decât acesta. Ambele ceasuri sunt rezistente la apă, deci sunt water resist la 200 de metri. Ambele ceasuri sunt shock resistant, rezistente la șocuri. Acest model are în plus o opțiune de protecție, în plus, care este gelul Alpha. Are protecție antivibrații, ceea ce acest ceas nu are. Amândouă sunt super illuminator, deci au o lumină foarte puternică. Acest model are lumina mai puternică decât acest model, ambele având LED-urile chiar aici sub cifra 6. Deci ambele se văd foarte bine pe întuneric. O altă diferență ar fi că indexurile la acest ceas și cifrele și limbile aici nu sunt toate fosforescente. Deci pe acest model doar aceste trei limbi sunt fosforescente de oră, minute și secunde și indexurile acestea. Doar acestea unde sunt punctul. Ceea ce față de acesta, toate sunt fosforescente. Limbile, indexurile și cifrele. Marea diferență a acestor două ceasuri sunt funcțiile. Deci acest ceas este alimentat solar față de acesta care este alimentat prin baterie. Acesta are un avantaj major, deoarece nu trebuie să avem grijă a schimbării bateriei. Pe urmă vine consumul de energie al acestui model,
care este relativ mare, ca să spun așa, din cauza conexiunii Bluetooth și a luminii puternice de la Illuminator. O altă funcție a acestui model, cel avantaj față de acesta, este de că este multiband 6, adică este un ceas atomic. Deci, în mare, acest ceas se actualizează singur la oră prin unde radio, neavând nevoie de nicio conexiune internet pentru a se actualiza orei. Față de acest model, care are nevoie de o conexiune internet, el se conectează prin Bluetooth la oricare smartphone, prin aplicația Casio și se pune la zi și se autoreglează opțiunile etc. Față de acest model, care nu are nevoie de a se conecta la internet. Acesta neavând nici Bluetooth, acesta având o conexiune Bluetooth. Ambele ceasuri au triplu senzor, care este amplasat aici și aici. Ambele ceasuri au butoanele din oțel, care sunt destul de similare. Ca alte opțiuni obișnuite care au aceste două tipuri de ceasuri sunt identice la ambele ceasuri. O opțiune care acesta nu are este afișarea răsăritului și a apusului soarelui. Care este aici. Deci, practic, afișează orele apusului și răsăritului soarelui. Acest ceas nu are această opțiune. Acest ceas are un mod care se numește Power Saving Mode, deci practic când ceasul este în întuneric total, această limbă de secunde se oprește de a se mișca și mini-ecranul se stinge. În schimb, aceste două limbi sunt active, ceea ce face ca ceasul să facă o economie de baterie. Bineînțeles, când ceasul detectează lumină, ecranul se aprinde și limba de secunde funcționează din nou. Panourile solare sunt instalate cam în zona asta. Aici este un panou și altul care pleacă cam în poziția asta. Acest ceas nu are această funcție, bineînțeles că el nu este solar. Aceste două ceasuri au ambele altimetru, barometru, termometru și busolă digitală. Ambele două ceasuri au butoane care sunt dedicate funcțiilor de busolă și altimetru, care sunt poziționate în același fel. Deci, după cum vedeți, busola este bine reglată la ambele ceasuri și funcționează la fel la ambele modele. Aceste două ceasuri sunt foarte bune, amândouă merg foarte bine, sunt rezistente la șocuri, ceea ce fac ele cel mai bine. Diferența majoră este că acesta are un preț foarte ridicat față de acesta. Amândouă ceasurile rămân foarte scumpe, știind că marca Casio în ziua de astăzi produce G-Shock-uri care sunt destul de scumpe, care nu sunt la mâna tuturor, ca să spun așa, știind că există Casio G-Shock-uri care sunt foarte scumpe. Nu ezitați să-mi puneți în comentarii care ceas v-a plăcut cel mai mult. V-am salutat!